Bună, dragii mei, eu sunt Mari și astăzi voi filma un nou videoclip. În videoclipul de astăzi aș vrea să vorbim despre poveștile pe care ți le spui tu ție. După cum probabil știți sau nu, am și un cont de TikTok pe care am vorbit foarte mult despre vibrațiile pe care le emană cuvintele și gândurile și tot ce există de fapt. Fiecare cuvânt vibrează la o anumită frecvență. Dacă cuvântul negativ reprezintă ceva negativ, acesta are o vibrație joasă. Dacă cuvântul respectiv reprezintă ceva pozitiv, este la o vibrație înaltă. Iar ceea ce vibrezi, vibrația pe care o ai, vibrația pe care o emani în univers, determină pe o parte legea atracției, iar în momentul în care tu ești într-o zonă cu vibrații joase, vei atrage situații, persoane, obiecte și așa mai departe, care au și ele o vibrație joasă. Bineînțeles, același lucru se aplică și pentru gânduri, deoarece poate nu ne spunem vocal nouă înșine anumite povești sau anumite lucruri despre noi sau despre situațiile din viața noastră, dar ne putem gândi la acestea. Ați văzut probabil foarte multe proiecte în școli, în licee și așa mai departe, în care se vorbește despre bully, cum că bully-ul nu ar fi ceva ok, că bully-ul este cauza depresiei multor copii și asta deoarece copiii sunt niște ființe foarte fragile în formare, iar toate cuvintele acelea aruncate cu răutate și cu ură, care sunt emoții cu vibrații joase, sunt percepute și acceptate de aceștia fără ca ei să își dea seama, adică nu au o tărie de caracter dezvoltată îndeajuns pentru a putea respinge toată energia aia negativă. Dar acum vine întrebarea roșie: tu îți dai ție bully? În primul rând, stadiul vieții tale este determinat în mare măsură de felul în care te privești tu pe tine, de felul în care îți vorbești tu ție. Tu îți vorbești ție cu iubire, cu bunătate, cu înțelegere, cu acceptare, sau te judeci aspru pentru fiecare mică greșeală pe care o faci, pentru fiecare obiectiv pe care nu ai reușit să-l atingi la timp? Să zicem că tu îți vorbești într-un fel negativ. În momentul în care îți spui în fiecare zi: nu ești de ajuns, nu ai reușit să realizezi absolut nimic, ești un prost, mai bine mor, mai bine las totul și nu mai încerc absolut nimic pentru că știu că nu sunt îndeajuns de bun ca să ating punctul pe care îmi doresc să îl ating, în momentul ăla tu atragi lucruri cu vibrații joase, adică situații nefavorabile, și probabil vezi cum totul îți merge din ce în ce mai rău și nu înțelegi de ce. Pentru că tu asta vibrezi în univers, pentru că Dumnezeu îți trimite situații pe care tu le atragi prin felul în care te simți. Și nu că ți le trimite într-un sens rău, dar te lasă să treci prin anumite situații ca să îți înveți lecția, ca să înveți să fii bun cu tine, ca să înveți să te iubești. Poate ați avut lângă voi persoane care treceau prin momente grele, care nu făceau lucrurile tocmai cum ar fi trebuit să fie făcute, dar cu toate acestea ați fost acolo lângă ele, ați fost blânzi, i-ați ascultat, le-ați spus o vorbă bună ca să îi încurajați. De ce nu faceți acest lucru și cu voi înșivă? Sunt conștientă că nu poți să treci de la a te urî și a crede că ești cel mai rău om de pe planetă, că meriți să mori, că nu meriți absolut nimic bun în viața ta, că atragi decât situații nefavorabile, să treci la o frecvență foarte înaltă, să fii cel mai strălucitor om care să emane o energie pozitivă constant și să atragă doar lucruri bune. Însă cu toate acestea poți să faci această schimbare treptat. Aici alegerea ține de tine. Alegi dacă vrei să fii persoana care se urăște, care își spune lucruri urâte, care se jignește, care nu se înțelege pe ea însuși, sau dacă vrei să fii persoana care e blândă cu ea, care se iubește, care își permite să greșească și să învețe din greșelile pe care le face. Dar chiar dacă nu e ușor, poți cu pași mici, poți să treci de la rău la bine, poți să vibrezi o energie pozitivă, chiar dacă până acum ai vibrat una negativă. Această schimbare treptată se face prin reprogramarea subconștientului, care lucrează non-stop. Contează ce ne transmitem noi nouă, deoarece toate acele informații și toate acele vorbe sunt stocate în subconștient, iar subconștientul nostru le prelucrează și prelucrează și prelucrează non-stop. Începând să schimbi felul în care îți vorbești, poveștile pe care ți le spui despre propria persoană, începând să te încurajezi, să zici: ai reușit, bravo, știu că poți mai mult, dar ai făcut destul până acum, măcar ai încercat. Acum că am clarificat faptul că trebuie să-ți vorbești cât mai frumos și să te încurajezi și să fii bun cu tine, o să luăm pe rând fiecare aspect mai important, zic eu, din viață. Spre exemplu, pe plan spiritual, din poveștile pe care ți le spui, sau ți le-au zis alții, dar practic continui să ți le spui tu ție, vine credința. Acum, oare crezi în Dumnezeu, crezi în univers, crezi în Buddha, crezi în Allah? Și toate astea pentru că ți-ai zis niște povești și ai cules niște informații pe care ți le-ai repetat în minte, în care ai început să crezi. Acum să ne gândim puțin, de ce oamenii bogați sau oamenii care se simt bogați, chiar dacă încă nu sunt, dar
sunt multe persoane care se simt bogate și sunt luate la mișto. Oh, te crezi bogat? Dar n-ai nici 2 lei în buzunar. Da, dar vibrația pe care tu o ai transmite abundance, transmite abundență, transmite prosperitate și, practic, în viitor, asta vei atrage. Probabil ați văzut că persoanele alea care se vaită non-stop și își spun: Doamne, iar nu am bani, nu o să vină banii la mine, nu pot să cred, sunt un sărac, rămân la aceeași problemă mereu și îi auziți spunând aceleași lucruri mereu. Dar persoanele pozitiviste care au un mindset foarte prosper, care spun: da, nu contează, poate că am cheltuit niște bani, dar sunt convinsă că alții vor veni. Da, sunt convinsă că va apărea o oportunitate pentru a face alți bani. Poate printr-o metodă la care nici măcar nu mă aștept, dar Dumnezeu îmi va deschide ușa, eu voi vedea, voi intra pe ea și voi face ce am de făcut ca să-mi fie mie bine. Cum legat de partea relațională și mai mult amoroasă? Am auzit foarte multe persoane spunând: eu sunt convinsă că nu o să-mi găsesc niciodată dragostea vieții mele. Cred că s-au epuizat toți bărbații de pe pământ sau toate femeile de pe pământ și o să rămân singur mereu. Tu spunând lucrurile astea, spunându-ți poveștile astea, te faci să crezi lucrul ăsta. Până la urmă, revenind la prima parte a videoclipului în care spuneam cum te simți tu cu tine, ce povești spui tu ție despre tine. Dacă tu nu te iubești pe tine și crezi că nu meriți ceva bun în viața ta, cum te-ai aștepta ca altcineva să te iubească? Ca o paranteză, relația mea a început în momentul în care am început să mă iubesc eu pe mine, să mă accept eu pe mine și să-mi ofer spațiul ăsta de a greși uneori, blândețea de a mă înțelege atunci când nu mai pot sau atunci când nu înțeleg anumite lucruri, pentru că am atras ceea ce am vibrat în univers. Eu îmi oferam mie toate aceste lucruri bune și iubirea și a apărut în viața mea persoana care să îmi ofere și ea la rândul ei blândețea, înțelegerea și iubirea. Poveștile pe care ți le spui, am zis deja că determină oarecum credințele, dar în același timp se stochează în subconștient și determină și acțiunile pe care tu le faci. Spre exemplu, dacă tu îți spui ție povestea că cititul te face să fii un om mai cult, un om mai deștept și tu îți dorești să fii un om mai cult și mai deștept, ai stocat informația, a rămas în subconștient, subconștientul o rulează, ți-o mai trimite câteodată în conștiință, iar tu, într-un final, ajungi să faci acțiunea de a citi. La fel și cu anumite povești rele. Spre exemplu, sunt convinsă că sunt cool dacă fac nu știu ce lucru rău, ca să mă integrez într-un anumit grup social. Ți-a rămas acea poveste în subconștient, a format o credință, iar tu pe baza acelei credințe o să faci acțiunea aia doar pentru a te simți așa cum îți zice ție povestea ta, că te vei simți după ce o faci. Pot spune că și tristețea, în anumite cazuri, este o alegere. Nu vorbim aici despre tristețea determinată de ferească Dumnezeu, moartea cuiva sau vreo despărțire, nașpa, sau ceva care chiar e grav. Mă refer la tristețea și depresia aia pe care ți-o induci tu ție. Credința ta că nu ești bun la nimic te va face să stai degeaba pentru că, hei, ce rost are să fac altceva? Iar în momentul în care începi să stagnezi, de fapt, nu să stagnezi, să regresezi, o să te facă să te simți trist, o să te facă să te simți inutil și asta doar pentru că tu ai ales să nu faci nimic din povestea pe care ți-ai spus-o, că nu ești în stare sau că sunt alții mult mai buni și că nu are rost să încerci sau că oricum viața e o chestie trecătoare și că ce rost are să depun un pic de efort. Să fiu sinceră, scopul acestui videoclip este de a vă ajuta să vă dați așa un shift la viață, să schimbați poveștile pe care vi le spuneți pentru a trăi mult mai bine, mult mai fericiți. Am ajuns la partea în care o să vă dau micuțe sfaturi pentru a schimba poveștile pe care vi le spuneți, pentru că dacă reușiți să schimbați poveștile, reușiți să schimbați credințele, apoi acțiunile, iar acțiunile vă vor duce într-un anumit punct în viața voastră. Unul care se situează sus sau unul care se situează jos. Sunt convinsă că trebuie să ai o dorință înfocată a ta. Chiar dacă ești într-o depresie, poate că singurul lucru pe care ți-l dorești este să te simți bine. Și trebuie să introspectezi acum, trebuie să vezi ce anume vrei de la viață. Trebuie să vezi cum poți să îmbunătățești. O să iau un exemplu foarte random. Probabil vrei să mergi într-o vacanță în Bali vara viitoare. Bineînțeles că pentru a ajunge în Bali trebuie să strângi sau să faci niște bani. Trebuie să pui la punct anumite aspecte, spre exemplu cazarea, cu ce te duci acolo, cu ce te întorci de acolo, cu cine mergi, cât stai și așa mai departe. Poate că pentru a face banii respectivi sau pentru a căuta biletele de avion sau cazarea, nu ai motivația de care ai nevoie. Pentru că tu îți spui povestea că e imposibil să ajung în Bali vara viitoare. Cum aș putea eu să ajung în Bali vara viitoare? Așa că spuneți ce vrei să auzi. Spuneți ce e favorabil ție. Dacă pentru tine asta contează, dacă pe tine asta te face fericit, să zic, din plan extern, spuneți asta. Spuneți, o să ajung în Bali vara viitoare. O să merg în Bali și fii foarte specific. O să mă duc cu persoana aia, cu atâta buget. O să
o rutină zilnică pentru ziua de vacanță, să zic, să îți planifici cât de cât obiective turistice și foarte multe chestii. Iar după ce ți-ai făcut, să zic așa, planul și ți-ai spus povestea, imaginează-ți, vizualizează. Imaginația e mult mai puternică decât vă imaginați. În momentul în care poți să-ți imaginezi ceva, acel lucru e posibil. Deci poate fi adus din câmpul energetic, pentru că ce-ți imaginezi nu e vizibil decât, să zic, în mintea ta, poți să-l aduci în plan material. În momentul în care ai combinat imaginea din capul tău, vizualizarea, cu sentimentul și ai făcut asta, ai făcut primul pas spre a manifesta acel lucru în plan real. Ca să-ți induci și mai multă încredere, poți să scrii pe o foaie sau poți să faci un vision board cu ceea ce îți dorești tu. Poate că vrei un anumit tip de relație. Poți să cauți poze pe Pinterest, poți să-ți spui în fiecare seară că uite, eu sunt într-o relație și relația merge așa și așa și așa și omul ăla face lucruri X, Y și Z pentru mine. Trebuie să înțelegeți că creierul nu face diferența între lucrurile care se întâmplă cu adevărat și lucrurile pe care ți le imaginezi. El percepe aceleași senzații. O vizualizare, scrieți pe foaie cât de des este nevoie, spuneți în oglindă, poți, sigur 100% vei reuși să-ți atingi acel obiectiv. În momentul în care subconștientul tău crede cu adevărat lucrul ăla. Până în momentul în care de la sigur nu o să reușesc să strâng banii ca să merg în Bali, sigur nu o să vrea prietenii mei să meargă cu mine, sunt convinsă că am capacitățile necesare pentru a strânge banii respectivi, sunt convinsă că voi găsi niște persoane care să-și dorească să petreacă timpul cu mine într-o locație minunată ca aceea. Ți-ai zis poveștile, ți-ai schimbat credința, iar apoi subconștientul tău va lucra continuu și îți va spune câteodată, poate pe neașteptate, dar ea încearcă tu să găsești o idee care să-ți aducă bani. Dar ea încearcă să îți monetizezi un anumit skill pe care îl ai ca să reușești să ajungi în vacanța aia pe care tu chiar îți dorești să o ai vara viitoare. Legat de tine, poveștile pe care ți le spui despre tine. Spuneți că meriți, iubește-te, oferă-ți compasiune, oferă-ți blândețe, înțelegere, iubire din plin. Petrece timp cu tine pentru a te descoperi, pentru a vedea ce obiective ai, ce reprezintă fericirea și succesul pentru tine, iar apoi spuneți povești despre fiecare aspect din viața ta, aspectul financiar, aspectul relațional, relația familială, relația cu prietenii tăi, pasiunile tale și așa mai departe. Spuneți povești despre fiecare domeniu în parte, astfel încât să îți fie ție favorabil. Ca de la povestea respectivă să creezi o credință, credința e stocată în subconștient, care o prelucrează non-stop și care îți trimite câte un gând și acel gând determină acțiunea, iar acțiunea determină reușita. Totul stă într-o alegere. Alegerea că vreau să schimb felul în care îmi vorbesc, vreau să schimb poveștile pe care mi le spun legate de fiecare aspect din viața mea și instrumentele care m-au ajutat pe mine în a-mi schimba felul de a gândi și toate poveștile pe care mi le-am spus au fost imaginația și vizualizarea. Pentru că mi-am zis o poveste. Nu părea credibilă și ziceam, Doamne, cum să mi se întâmple mie așa ceva? Probabil nu merit asta. Cu toate astea am zis, ok, hai să-mi imaginez. Și mi-am imaginat și am stat acolo cu ochii închiși poate 10 de minute în care efectiv mă gândeam cum ar fi. Și am început să simt cum ar fi, am început să mă simt prezentă în gândul meu. Și mi-am dat seama că e posibil, am continuat să vizualizez cât de des posibil, am combinat exact cum am spus mai devreme, vizualizarea, imaginația, imaginea din capul meu, scenariul cu sentimentul, le-am unit și a apărut, să zic așa, motivația aceea de a face mai mult, motivația aceea de a reuși. A apărut gândul că pot să fac să se întâmple acel lucru în viața mea, în plan real. Sunt convinsă că dacă veți aplica sfaturile pe care vi le-am dat în acest videoclip în viața voastră, veți vedea o schimbare în bine. Nu vreau să mă mai lungesc, vă mulțumesc mult că v-ați uitat la acest video. Nu uitați să dați un like, un share și un subscribe. De altfel mă găsiți și pe social media, pe Instagram și pe TikTok. Eu am fost Mari, ne vedem la următorul videoclip. Pa, pa!